Nu au loc de muncă. Când au să mușească. Și și-au... Medic eu, dar asta tot dreptul lor. Săraci, dacă au rămas fără locuri de muncă, ce să facă? În ultima vreme, pensia de boală a devenit o adevărată sursă de venit pentru vasluienii din județ. Din cei 107.000 de pensionari la nivelul județului Vaslui, în momentul de față, în jur de 14.000 sunt pensionari de invaliditate sau pe caz de boală, cum spunem în termeni populari. Cei mai mulți dintre cei 14.000 de pensionari de invaliditate au gradele 2 și 3, peste 90%. Până în 600-700 de persoane au gradul 1. Gradul 1 însemnând pierderea totală a capacității de muncă și pierderea totală a capacității de autoservire. Deci cei mai mulți, dacă ne referim la gradul 3, au și voie după noua lege să lucreze cu jumătate de normă. Municipiul Vaslui conduce detașat în județ în ceea ce privește numărul pensionarilor de invaliditate. În municipiul Vaslui, din total de 14.000 de pensionari la nivel de județ, în municipiul Vaslui sunt în jur de 4.000. Un număr destul de mare, să știți, e un procent de aproximativ 30%. Înseamnă procentul cel mai mare dacă luăm și comparăm toate orașele din județul Vaslui. E procentul cel mai mare în municipiul Vaslui. Deci aproximativ 30% sunt pensionari de invaliditate. Casa Județeană de Pensii va efectua în perioada următoare o nouă serie de controle la pensionarii de invaliditate. Se vor verifica atât dosarele nou intrate, cât și cele mai vechi.